De 2 săptămâni de când Marius a fost înghițit de apele Dunării, familia lui nu mai are liniște. Băiatul a plecat cu prietenii la o plimbare pe faleză. Era o duminică foarte călduroasă și adolescentul de 16 ani a vrut să se răcorească, așa că s-a avântat în apă, de unde nu a mai ieșit. A fost căutat zile în șir, însă degeaba. Rudele copilului merg zilnic în locul unde a dispărut. Poate îi zăresc trupul. Luni au crezut că rugăciunile le-au fost ascultate și că vor putea în sfârșit să-și înmormânteze băiatul creștinește. Luni la 5:30 după amiază, el a ieșit la suprafață cu capul încolo și cu picioarele încoace și îl ducea apa, încet îl ducea apa. Noi am pus mâna pe telefoane, familia, și am anunțat. Până au venit domnii cu barca de sus, un alt pescar, că am fost mai la cap și am zis, ce este? Ce este un băiat cu pelea goală și cu pantaloni. Îl plutea. S-a dus de barja cealaltă, că venea un pingător și l-a dat la o party, l-a lipit probabil, că oamenii au fost frică să nu făceau valuri. Și când au venit aia cu barca prea târziu, nu l-a, a spus că nu este. Sper până în ultimul moment. Dumnezeu e mare. În ultimul moment sper, pentru că aici stau. Aici mi-au toți 4 copii și dacă autoritățile române, Galați, nu face nimic, cu toți 4 mă arunc în Dunăre. Familia este disperată, fiindcă autoritățile au anunțat că în câteva zile viitura pe Dunăre va ajunge la Galați, iar atunci va dispărea orice șansă de a mai găsi trupul băiatului.